Doamnelor și domnilor, bun regăsit din sala polivalentă din Târgoviște, acolo unde se desfășoară finala Cupei României de basket feminin. După un an de așteptare, Târgoviștea revine într-un ultim act al unei competiții interne importante și aceasta este Cupa României. Rând pe rând, Târgoviștea a învins în această întrecere echipe de calibru ale basketului feminin românesc, precum CSM Satu Mare, vicecampioana României în exercițiu, și acum în semifinale ICIM Arad, deținătoarea trofeului, care în urmă cu aproximativ 40 de minute a reușit să obțină o victorie relaxată în fața celor de la Rapid, terminând turneul final al Cupei României pe locul al 3-lea. În ultimul act, Târgoviștea întâlnește Sportul Studențesc CSM, Sportul Studențesc București, o echipă fără mari pretenții, cu jucătoare destul de tinere, dar care are avantajul formației, care nu are nimic de pierdut și probabil care încearcă să opună o rezistență importantă marii favorite a acestei întreceri, CS Municipal Târgoviște. Cele două loturi sunt CSM București, Sportul Studențesc, cu numărul 5 Liliana Scarlat, cu numărul 6 Roxandra Mitroi, numărul 7 Ana Cuatu, numărul 8 Taisia Lungu, numărul 10 Odes Williams, numărul 12 Chevon Yvette Kit, numărul 14 Adina Lovas. M-am oprit pentru a vedea primele puncte ale acestui meci, înscrise de nimeni alta decât Anca Șipoș. Am rămas dator cu prezentarea echipei vizitatoare, cu numărul 15 Iulia Maria Bogdan, numărul 20 Gati Verema, numărul 21 Corina Stângă, numărul 22 Georgiana Ianusi și numărul 25 Tunde Chilin. Antrenorul formației vizitatoare este Predrag Vasic. CS Municipal Târgoviște, lotul obișnuit, evident, al formației noastre, cu numărul 5 Chrissy Givens, numărul 6 Alexandra Uiuiu, numărul 7 Olena Samburska, numărul 10 Florina Diaconu, numărul 12 Anca Șipoș, numărul 13 Olena Gergerunova, numărul 14 Viorela Rus, numărul 15 Cristina Ciocan, numărul 20 Monique Cocker, numărul 21 Volha Tămârgeanu și numărul 44 Andreea Huțanu. Antrenorii grupării dâmbovițene sunt Florin Ini, antrenor principal, antrenor secunzi Marius Dobă și Mariane Nache, iar managerul grupării dâmbovițene este, bineînțeles, președintele CSM-ului, Ciprian Iugulescu. 2 puncte pentru Olena Gergerunova și în primul minut de joc scorul este 4-2 în favoarea formației dâmbovițene. Așa cum spuneam, adevărata finală s-a jucat ieri, tot de la ora 20, între Târgoviște și Arad. O victorie categorică a grupării dâmbovițene, care a spulberat rivala ICIM Arad, o echipă a ICIM-ului în care le-am revăzut pe fostele componentele Târgoviștei, Monica Broșovski-Boriga și Larisa Toma. Astăzi cele două fete au jucat împotriva Rapidului, au avut o misiune mai ușoară, însă n-au obținut o victorie prea categorică în fața celor de la Rapid, o formație modestă care ar fi trebuit desfințată de campioana în exercițiu ICIM Arad. Oricum rămâne rezultatul, iar ICIM se poate declara mulțumită cu acest loc 3 în turneul final al Cupei României. 61-42 a fost în finala mică a Cupei României în favoarea formației ICIM Arad. Iar în acest moment scorul este 6-2 pentru CS Municipal Târgoviște în finala Cupei României de basket feminin. Liliana Scarlat combină cu Chevon Kit, aruncare irosită, recuperează Flori Diaconu, Anca Șipoș, posibilitatea de contraatac, Viorela Rus se luptă cu Taisia Lungu și Verema, recuperează din nou Viorus, 2 puncte în contul
pivotului formației Dâmbovițene, 8-2. Un fault al Ancai Șipoș. Antrenorul Florin Nini se agită deja pe marginea terenului. Probabil că nu vrea să lase nimic la întâmplare. Gati Verema combină cu Liliana Scarlat, poate cea mai experimentată jucătoare din lotul sportului. Recuperează Monique Cocker, combină cu Anca Șipoș. Mai departe, mingea ajunge la Flori Diaconu. O pasă către cel mai înalt om de pe teren, Viorus, care nu reușește să intre în posesia mingei. Viorus, Chrissy Gibbons, 2 puncte. Spuneam de eterna rivală a Târgoviște, Icim Arad, care a pierdut semifinala și apoi a câștigat finala mică. Mai au 2 obiective ardelencele pe care ar putea să le atingă, respectiv finala campionatului național și câștigarea Cupei Balcanici, Cupei Centrale Europene în care s-a înscris. ...10-2 cu 7 minute și 2 secunde înainte de finalul primului sfert. Sală plină aici la Târgoviște, așa cum ne-au obișnuit suporterii dâmbovițeni. Sunt prezenți la meciurile importante. Dacă meciul cu Icim Arad n-a trezit un interes deosebit, spectatorii dâmbovițeni fiind obișnuiți cu victoriile în fața eternei rivale, iată că meciul cu Sportul se joacă cu sala plină aici în polivalentă. Flori Diaconu către Chrissy Gibbons, din nou lansare către Viorus. Pasul este un pic mai neglijent. Mingea a fost respinsă în afara terenului de Liliana Scarlat. Șipoș până la Flori Diaconu. Chrissy Gibbons, pași făcuți de americanca Chrissy Gibbons. Iar Fabiana Nițu dictează posesie pentru gruparea bucureșteană. O intercepție. Nu știu dacă decizia Gabrielei Ișvan a fost și ea corectă. Gati Verema va fi cea care repune mingea în joc. Mai departe la Chevon Kidd. Verema blocată bine acolo de Viorus. Monique Cocker se apără la Williams și iată 3 puncte în contul jucătoarei cu numărul 20, Gati Verema. Monique Cocker, cele două americance, Cocker și Gibbons, s-au combinat. Acum un nou atac pozițional, 5 secunde din atacul Târgoviște, ratează Flori Diaconu, se recuperează foarte bine Viorus, pleacă Anca Șipoș, traversează terenul și primește acum la 3 puncte Anca Șipoș, 3 puncte. Nu, doar 2 puncte în contul jucătoarei cu numărul 12. Mie mi s-a părut că a fost o aruncare din afara semicercului, un prim time-out. Suntem la jumătatea primului sfert și Târgoviște are deja un avantaj dublu față de adversara ei. Este 12-6 în favoarea grupării dâmbovițene. Dacă nimic neobișnuit nu se va întâmpla pe parcursul celor 40 de minute de joc, Târgoviștea nu are cum să rateze trofeul și să-l readucă acasă, acolo unde este locul lui, la Târgoviște. Da, colegii mei sesizează faptul că CSM Târgoviște a acumulat deja 5 greșeli de echipă, în vreme ce
studentele n-au faultat deloc în sfertul ăsta, sau cel puțin în cele 5 minute spuse până acum. Se reia partida de la scorul de 12-6 în favoarea Târgoviștei. Florin Nini trimite în teren același 5 cu care a jucat și până în acest time-out. Viorus, Ancuța Șipoș, Monic Cocker, Florin Diaconu și Cristi Givens, în vreme ce Predrag Vasic răspunde cu Taisia Lungu, Liliana Scarlat, Gati Verema, Odette Williams, Chevon Kit. Mai aruncă o dată Anca Șipoș, nu mai intră. Recuperează Odessa Williams. Odessa Williams. Pași corect. Aseară, în semifinala dintre Sportul și Rapid, echipa studențească a reușit să se impună fără mari probleme. Viorus deposedată de Odessa Williams, deși înălțimea Viorelei este clar superioară americancei. Monic Cocker până la Cristi Givens. Din nou Viorus, din nou probleme la recepția balonului pentru jucătoarea cu numărul 14 a Târgoviștei. N-a făcut un meci extraordinar nici ieri Viorela Rus. Cocker, Givens, ratează. Acum măcar, da, Viorus, 2 puncte. Din nou recuperează Târgoviștencele. Flori Diaconu cu Cristi Givens. O, păcat de această fază. Predrag Vasic este disperat de ineficiența elevelor sale. Cocker! 2 puncte! Chevon Kit combină cu Liliana Scarlat. Liliana Scarlat luată în primire de celălalt conducător de joc de pe teren. Bine s-a descurcat Gati Verema lângă Viorela Rus. Acum pivotul Târgoviște reușește să o blocheze pe Odessa Williams. Și Târgoviște are șansa să-și mărească ecartul. Este 16-6. Iar acum Cocker marchează 2 puncte și obține și o aruncare suplimentară. Time-out solicitat de Predrag Vasic. Alexandra Uiuiu iar locul Ancăi Șipoș. Monic Cocker face ca scorul sau ca tabela să arate în acest moment 18-6 în favoarea CSM-ului. Cocker la linia de libere. Încă un punct. Aruncă acum nou intrata pe teren Tunde Chilin. Alexandra Uiuiu a căzut destul de serios după un contact cu târgovișteanca Taisia Lungu. Flori Diaconu este cea care dictează schema de joc. Se pare că Alexandra Uiuiu a călcat în afara terenului. O greșeală sesizată și de brigada de arbitri. Intră Andreea Huțan sau se pregătește să intre Andreea Huțanu. 2 puncte pentru Gati Verema.
19 la 8 cu 2 minute și 46 de secunde înainte de finalul primului sfert. Givens, Uiuiu, mai departe până la Floridiaconu. Givens de la 3 puncte, ratează, recuperează Gati Verema, probabil cea mai valoroasă jucătoare a studentelor. Aruncă din nou Verema de la 3 puncte și marchează. Se face 19 la 11 și Gati Verema a reușit în acest meci sau în acest sfert 8 puncte. Schimbare acum, iese Mo Cocker, intră Andreea Huțanu. La 11 când mai sunt de jucat mai puțin de 2 minute din primul sfert. Din nou Gati Verema s-a descurcat foarte bine și ține mingea în teren, aceea jucătoare americană. Recuperează acum Floridiaconu. Fault făcut acum de Williams, am senzația. Schimbare la formația vizitoare. Iese de pe teren Chevon Kit și Viorus ratează de la linia de liberă. În tribunile sălii polivalente sunt mai mulți oficiali ai Federației Române de Basket. Bineînțeles și președintele Carmen Tocală, cea care va face premiera echipei câștigătoare a Cupei României. Tunde Chilin până la Gati Verema. Recuperează Alexandra Uiuiu sau nu? Aceeași Gati Verema insistă și recuperează mingea. Tunde Chilin ratează. Acum Alexandra Uiuiu confiscă balonul. Un pic prea relaxate mi se par târgoviștencele. Probabil conștiente de diferența de valoare. Un mesaj clar către eterna rivală din Arad. Avem și noi prin preajmă câțiva susținători ai formației arădene, dar sunt inofensivi astăzi. Nu trebuie să ne supărăm pe ei. Trebuie să-i felicităm. Se spune că locul 3 se câștigă în vreme ce locul 1 se pierde. Deși Aradul e câștigătoare astăzi. Și poate că anul viitor Moș Crăciun le va mai aduce o victorie în fața Târgoviștei. Rămâne 11 la 19 sau 19 la 11 în favoarea Târgoviștei. Ultimele 5 secunde ale sfertului inaugural. Asta ar fi fost culmea, să intre aruncarea lui Tunde Chilin. N-a fost o evoluție tocmai convingătoare a Târgoviștei în primul sfert, dar rezultatul le ajută pe elevele lui Florin Nini. La 11 în finala mare a Cupei României de basket feminin dintre CS Municipal Târgoviște și CSM Sportul Studențesc București. Un rezultat normal, însă
Sunt convins că suporterii dâmbovițeni se așteptau la o diferență un pic mai mare. Să punem această diferență de doar 8 puncte pe seama faptului că echipa dâmbovițeană a intrat un pic relaxată. Mii de oameni în sala polivalentă astăzi, în ziua finalei. Așa cum spuneam, un meci cu sportul studențesc înseamnă mai mult pentru suporterul târgoviștean decât o partidă cu Aradul. Asta pentru că ne-am obișnuit să învingem Aradul de fiecare dată când jucăm. Eu nu mi-aduc aminte când s-a petrecut ultima victorie a echipei ardelene în fața CSM-ului sau în fața unei echipe a Târgoviștei. Se reia jocul de la scorul de 19 la 11 în favoarea CSM-ului. Chrissy Givens, Flori Diaconu, Alexandra Uiuiu, Olena Gergeronova a intrat în teren în această repriză secundă, după ce a jucat câteva minute și primul sfert. Florin Nini nu joacă astăzi, e pe margine, dar a avut dexteritate și a prins mingea perfect. De Chilin, o pătrundere individuală și un nou fault. Nici n-a început bine sfertul și Târgoviște acumulează un prim fault. Kit până la Tundechilin. Verema este singura care aruncă și singura care marchează de la sportul. 19 la 13. Uiuiu pierde mingea. Recuperează Olena Gergeronova. Este 19 la 13 în favoarea Târgoviștei. Givens pași, cred. Da. Lova își repune din margine. Andreea Huțanu recuperează Flori Diaconu acum. Ei, nu putem să tratăm cu asemenea superficialitate fazele simple în care ar trebui să finalizăm fără probleme. Eu înțeleg, spectacolul putem să-l facem și în ultimul sfert. Uiuiu ratează, recuperează Gergerunova. Flori Diaconu. Din nou recuperăm. Olena Gergerunova se întoarce frumos, ratea, nu se poate. Tundechilin până la Verema, cel mai periculos om din tabăra sportului. 10 din cele 13 puncte ale formației din București au fost înscrise de jucătoarea cu numărul 20, Gati Verema. Chrissy Givens încercă și ia norocul de la 3 puncte, nicio șansă, recuperează Alexandra Uiuiu, ar trebui să arunce. Andreea Huțanu. Diaconu. Frumoasă combinație și în sfârșit 2 puncte pentru Lena Gergerunova.
Tunde Chilin de la 2 puncte, ratează, recuperează aceeași Andreea Huțanu. Un pas către Chrissy Givens și o finalizare normală și corectă a americancei Chrissy Givens. 23-13, Târgoviștea s-a trezit. Kit până la Chilin. Ratează încă o dată Sportul. Andreea Huțanu ține mingea în teren și va fi posesie pentru Târgoviște pentru că a aruncat în Andreea Lovaș. Iese Olena Gergerunova și intră Monique Cocker. O schimbare pe care oamenii de la tribuna oficială nu o înțeleg. Uiuiu până la Chrissy Givens. Diaconu mai departe la Givens. Cocker, 2 puncte. Cristina Ciocan se pregătește să intre și ea în luptă. 25-13, 5 minute și 20 de secunde rămase din acest sfert secund. Cristina Ciocan și Anca Șipoș le înlocuiesc pe Chrissy Givens și Flori Diaconu. Am sesizat o ușoară nemulțumire din partea Lenei Gergerunova atunci când a fost înlocuită. Dar ucraineanca s-a supus deciziei antrenorului Florin Nini. Monique Cocker scapă mingea în afara terenului. 25-13 în favoarea Târgoviștei. Și apropo de Târgoviște, o târgovișteancă încearcă să marcheze 2 puncte pentru Sportul. Este vorba de jucătoarea cu numărul 8 din tabăra vizitatoarelor, Sportul Studențesc. Și anume Taisia Lungu. Tot ea este la minge. Mai departe cu Andreea Lovaș. Andreea Lovaș faultată de Andreea Huțanu. Timeout solicitat de Predrag Vasic. 12 puncte avans pentru CS Municipal Târgoviște. Când ne aflăm la jumătatea sfertului al doilea. Meciul până la urmă se desfășoară conform planului. Nu cred că vom avea vreo surpriză și sunt convins că Târgoviștea va reuși să obțină o victorie echivalentă cu cucerirea trofeului, cucerirea Cupei României. Se reia partida dintre CS Municipal Târgoviște și CSM Sportul Studențesc București cu 2 aruncări pentru 2 puncte ale Andreei Lovaș. Doar un punct în dreptul Adinei Lovaș. Alexandra Uiuiu combină cu Cristina Ciocan.
Cocker mai aduce 2 puncte pentru Târgoviște. Și ușor, ușor, lidera la zi a diviziei A se detașează pe tabela de marcaj. Kit ratează și recuperează Monique Cocker. Predrag Vasic a scos-o din teren pe principala marcatoare, Gati Verema. Liliana Scarlat. Recuperează Cristina Ciocan. Revine cea mai eficientă jucătoare a sportului pe teren, Gati Verema, care ia locul lui Tunde Chilin. Un gest emoționant al lui Predrag Vasic, care a îmbrățișat-o pe Tunde Chilin. E un pic teatral, așa, antrenorul sportului. Nu-și arată niciodată adevăratele sentimente. Cristina Ciocan o caută și nu o găsește pe Andreea Huțanu. În schimb, mingea ajunge la Chrissy Givens. Cocker la 2 puncte. 14 la 29. Și Verema își încearcă norocul, nu mai intră mingea în coș. Recuperează tot studentele. Adina Lovaș până la Liliana Scarlat. Mai departe Taisia Lungu. Apărare om la om în momentul ăsta al Târgoviște. Ba nu? Taisia Lungu se încurcă un pic în minge. Pașmi s-au apărut la Adina Lovaș. Acum e rândul târgoviștenilor să atace. Chrissy Givens. Andreea Huțanu. Nu, așa nu se înscrie. Se pregătește să revină pe teren Olena Gergeronova, care probabil o va înlocui pe Andreea Huțanu. Și încă 2 puncte pentru Chrissy Givens. 31 la 14 în favoarea echipei CS Municipal Târgoviște în finala Cupei României cu CSM Sportul Studențesc. Taisia Lungu. Mingea este din Chrissy Givens și rămân studentele în atac. 3 secunde din acest atac. Andreea Huțanu înlocuită. Așa cum bănuiam de Olena Gergerunova. Aruncă în disperare de cauză Gati Verema, recuperează Taisia Lungu. Vor fi doar aruncări la coș. E ciudat că nici în sfertul ăsta sportul n-a faultat și mai avem un pic și ne apropiem și terminăm jumătate din meci. Cred că în 10 minute sportul, în 20 de minute sportul n-a făcut niciun faul. O situație mai rar întâlnită. Taisia Lungu duce scorul la 31 la 16 în favoarea Târgoviștei. Frumoasă combinație! Finalizată de Monique Cocker, pas de la Olena Gergerunova. Teren, așa este. Intră și Ana Cuatu.
Givens. Cristina Ciocan. Chrissy Givens. Pași se dictează la Chrissy Givens, deși au existat circumstanțe și de fault. Un minut jumătate rămas din acest sfert secund. Aruncă Williams, ratează, recuperează Cuatu, aruncă și ea. Acum Cristina Ciocan. Da, Gati Verema a faulat-o pe Cristina Ciocan. Givens. Primul fault al sportului, cred că meciul ăsta. Ba nu, al patrulea. 4 faulturi în acest meci, doar unul în sfertul al doilea, în vreme ce târgovicencele au 2, 4, 6, 8 faulturi. Cocker. Marchează Cocker, 34-16. Ultimul minut. Chrissy Givens a făcut fault, așa spune Fabiana Nițu. Gati Verema va repune. Aruncă Odessa Williams, se recuperează Cristina Ciocan, sau nu, Cocker. Hei, ce frumos a fost această fază. 36-16 cu 24 de secunde înainte de finalul sfertului al doilea. 3 puncte Liliana Scarlat. Aproape de jumătatea terenului. Cocker, Gergerunova ratează, se termină, doamnelor și domnilor, prima parte a acestui meci, 36-19 în favoarea Târgoviștei. Vom reveni după pauză pentru partea a doua a finalei Cupei României de basket feminin.